odată să desfaci bobocul în schimbul trandafir, te-ai dovedit odată a fi dibaci ca să pătrim scris de pe tare fiind, misterul, asta ce deschide floarea, e pentru mine o taină, un secret. Doar cel ce-a creat și flori și zarea, va ști să o deschidă încet, încet. Oh, cât sunt de neprenic de mărunt în fața unui mare creator! Cum aș putea atunci să cred că sunt capabil să-mi creez un viitor? În viața mea înaintea ta, pe cale, te rog să mă conduci prin har divin. Eu vreau să mă supun voinței tale și să-ți urmez o viață întreagă. Bucură-te, tinere, în tinereța ta, fii cu inima veselă cât ești tânăr. Umblă că ai alese de inima ta și plăcute ochilor tăi. Dar să știi că pentru toate acestea te va chema Dumnezeu la judecată. Gonește orice necaz din inima ta și depărtează răul din trupul tău, căci tinerețea și dorile vieții sunt trecătoare. Ce bun e, Tatăl cel ceresc, în dragostea lui iubitoare, pentru tot neamul omenesc aflat în mare neascultare. Căci Tatăl arată minune și face soare să răsară, peste răi și peste cei buni, de dimineață până seara. Și El dă ploaie peste drepți ca să se bucure de roade, și tot la fel peste nedrepți aceeași ploaie la fel cade. Și astfel, făcând El ne arată, chiar depărtați de stăm, în sfânta grijă El ne poartă, să fim în viață, să existăm. Desăvârșiți, dar noi să fim după modelul cel ceresc și tot mai mult să stăruim după chipul cel dumnezeiesc.